Salutare tuturor și bine vă regăsit la un nou vlog. Astăzi suntem de pe Mobizen și filmăm de unul. Doar vă arăt ce am eu, știu, se mai aude, sunt în mașină. Va fi un vlog foarte scurt. Uitați. Asta e armura mea de deocamdată, mi s-a stricat armura de soldat, să spun așa. În inventar am chestiile ăștia. Știu, am multă apă. La unde e cuțul? Arăta cuțul. Uite. Cuțul, bună. Stai, să bat. Fugi, căze. Hertar, ce faci? Nu știu ce faci, Hertar. Zice de frate meu. Tipul ăla de acolo de a murit. În jocul ăsta era fratele lui. Ăsta cu care mă joc eu. Uitați ce arme am. Asta cred că e o katana. Cred că era katana. Da, aia era. Uitați, o crosă, o rangă. Și cufărul ăsta. Aici am mentitule și chestii. Stai, oi. Papă. Bă, stai, Oleacă, când vine raidul ăla? Și am uitat să fac ceva. Ce default sunt. Asta, rip, elite, o spark, ușă, țac, aici. Țac, ușă. Bă, da, am distrus, nu trebuie să am lemnele. E close, mare chestie, mi-au lemne și gata. Nu prea mai am lemne prin zonă. Poate să mă aștept, Luca. Hop, vine tata. Tata, stai puțin, că am început un scurt vlog. E cam recica. Ok. Eu am început un scurt vlog. O mai lăsăm un pic, da? Da. Ia uitați baza mea, băieți. Și mai intru și pe aici. Bun, asta a fost episodul, sper că v-a plăcut. Eu am fost Vlad. Pa!